Iar un șofer din Constanța a fost arestat preventiv după ce a condus, deși era în coma alcoolică. Avea 3,47 grame per litru alcool pur în sânge. Polițiștii au descoperit că bărbatul nu deținea nici măcar un permis de conducere pentru niciun tip de autovehicule. În plus, mașina pe care o conducea nu avea plăcuțe de înmatriculare.